Salutare! În clipul de astăzi vreau să vă arăt cum montez eu un vas WC la perete, da? Un gheberit care în felul următor. Ceva de genul, da? O să fie. Uite așa. Haideți să vedem cum îl montăm. Prima dată vă luați măsurile pentru scugere, da? Facem așa o măsură aici. Dați așa cam 1 metru care nu prea arată, nu indică bine. Prima dată luați așa o măsură centru, da? Cât are centru la ieșire. Avem 18. Acum aici la scurgere, de obicei se taie bucata asta dacă sunt probleme, adică distanța nu e ok și trebuie să punem o garnitură ca să fixăm cum trebuie. Așa că eu acum pun garnitura asta aici. Dăm puțin maglavaiț ca să ne alunece. Acum cu scurgerea depinde de băile cum au fost făcute. De obicei mai trebuie să mai tăiem din scurgerea asta, cum se cheamă, nu știu cum, acum când te filmează cineva, le uiți pe toate. Așa, și o băgăm ușurel, tic, tic, tic. Și acum mai facem 18 la centru și la asta, da? Hai, vedem. Centru, să fie 18. Cred că e destul de ok. Să mai modifice acolo când îl băgăm. Așa, acum la spate, da? Aici, unde ne vine apa, da? Avem aici tunul. Asta nu avem nevoie că nu o să mai vadă nimic. Aici avem garnitura care vine așa, deci pune garnitura aici, nu aici, da? O punem așa frumos. Ia să vedem, fără să dăm maglavaițul ăla, încercăm să o băgăm așa, ca să putem să luăm măsurile. Deci băgați prima dată așa tubul, da? Acum. Adică dar ce să vă zic vouă cum să faceți, eu vă arăt cum fac eu. Acum, luați 1 metru sau ceva și faceți un semn pe partea asta, da? Să fie la nivel cu ăsta. Așa. După ce ați făcut treaba asta, luați ăsta negru. Așa, ia să vedem unde este. Aici. Deci unde iese apa, da? Nu știu dacă se vede. Aici are un opritor. Mai trebuie să luăm o măsură din opritorul ăla până la buza cu faianța. Și avem 3 jumate, facem 3. Da? Așa, măsurăm aici 3. Facem așa, creionul și facem aici un semn. Acum îl tăiem, să ne chinuim puțin la tăiat, dar nu-i problemă.
V-am zis, voi dacă nu aveți scula asta de tăiat, un ferăstrău frumos și se rezolvă. Dăm puțin și cu caterul. Așa. Așa, facem o leacă marginile. Așa, îi dăm puțin de magla white. Aici nu avem garnitură, da? Nu, cumva, dacă nu aveți garnitura asta, să nu puneți fără garnitura asta, că o să fie belea. Asta e garnitura, da? Deci aici trebuie să fie garnitură, bineînțeles, da? Ca să nu, că nu prea se vede. Așa, și acum punem ăsta frumos, pac. Și dacă băgați mâna aici, el o să fie exact până în buza la... Are un opritor, să vă spun așa, pe înțeles, bine? Așa, iar acum luați metru și băgați exact până în opritorul ăla dinăuntru, da? Băgați de aici și vedeți cât aveți. Noi, de exemplu, punem un 4, că dacă așa îl mai scurtăm. Deci 4. De la semnul care l-am dat aici, facem un 4, da? Mă dați așa, facem un 4. 4. Da, hai că fac 4. Acum scoatem. Și acum tăiem de aici, da? Nu tăiem de la semnul ăsta, ăsta îl ștergem. Să nu cumva să greșeți, trebuie să vă cumpărați alt instrument. Așa, tăiem ăsta cu ce avem noi, cu ferăstrău sau cu ce scule sunt. Așa, ușurel. Uite așa, pac, pac, pac. Și a căzut. Acum, la fel, facem o leacă marginile astea să mai fie ascuțite. Așa, pac, pac, pac. Înțelegeți că facem treaba asta pentru atunci când băgăm la garnitură să nu agați garnitura și să sară de acolo de Așa. Acum dăm magla white. Uitați cum e să fac. Dăm aici, frumos. Garnitura aia. Aici am dat? N-am dat, trebuie să dăm și aici. Dăm magla white și aici pe garnitură. La scurgere. Așa. Acum dăm și pe garnitura asta. Da, eu sunt puțin murdar, nu-i problemă, dar asta e treaba. Nu suntem la birou. Așa, băgăm și degetul puțin înăuntru. Și am băgat-o, da? Nu băgați bucata asta prima dată aici în perete. Da? Că e posibil când împingeți aici să nu vă intre bine garnitura și să intre prea tare înăuntru acolo și o să vă curgă apa. Așa, după ce am făcut treaba asta, am dat cu magla white acolo frumos. Acum prindem așa ușurel. Îi puțin mâna în spate. Așa, nu prea... Uitați, vedeți cum vine? Iar aici, dacă nu vă vine la nivel, să știți că puteți să rupeți puțin din faianță
Și scurgerea asta de aici, care îți vine de la scurgerea de apă, se poate ridica 1 centimetru în sus. Așa. Acum să fim siguri că ne intră aici garnitura la scurgere. Și acum dăm așa ușor cu degetul ca să ne intre și aici. Și fățim așa o leacă. Pac, pac, pac. Uitați, și-o intră. Acum, ia. Acum trebuie să fie intrat totul. Pac. Și împingeți mai mult cu picioarele. Înțelegi? Luați-l așa în brațe și hop, hop, hop. Și acum aici o să vă... Depinde cum e pusă gresia și faianța, nu? Eu. Că o să mă întrebați mulți, dar de ce nu pui șuruburi? Eu nu pun șuruburi dacă n-am făcut eu baia. Și chiar dacă o fac eu, tot nu le pun șuruburi. Eu îi dau cu silicon. Roat împrejur și nu aveți treabă să străcați gresia și toate cele, da? Acum el se mișcă puțin, dar după ce punem siliconul, vă garantez că nu se mai mișcă deloc. Așa. Așa se face montajul la un vas BC, da? Sper să înțelegeți așa dacă vă uitați. Eu fac video ăsta pentru persoanele care nu au mai făcut această treabă. Așa. V-am zis, silicon frumos luat împrejur, lăsat sus suce și nu mai aveți probleme. Acum să montăm și capacul, da? Haideți să montăm și capacul, ca să fie videoclipul complet. Eu am capacul ăsta de la Catalan. Ia să vedem ce capac avem aici. Așa, aici avem. Asta e simplu de montat. Asta e simplu. Așa, la montajul un capac aveți instrucțiuni, aveți toate cele ce trebuiește. Prima dată, ăsta lăsăm deoparte. Așa. Acum desfacem punguța cu 2 bani. De ce zic cu 2 bani? Că se iau bani și pe montajele astea, nu? Vine mai aproape. Ăsta e sistemul, da? Așa el trebuie să intre aici. Deci nu desfacem tot șurubelul ăsta de piulița asta. Și vine așa, pac. Vedeți? El intră și înărticați și gata. Țineți așa puțin și înșurubați. Șurubăm la mână așa până ce ea ajunge sus să fixeze. Așa. Așa facem și cu ăsta la altul. La fel, ca să fim siguri că o prinde de sub. Așa. Iar acum, ca să nu mai pun foaia asta și cine dau ei aici. Vedeți? Aici el trebuie să ne intre. Pac și pac. Capacul ăsta ți iese prin smulgere, care aici are niște opritoare, niște garnituri de metal. Și ăla îl ține strâns. Așa, aici mai mutăm puțin în stânga-dreapta până ce... Așa. Atât. Vedeți? El se mișcă acum. Îl dăm în jos frumos. Îl punem să fie frumos așa la margini.
Și aici aveți o cheiță, da? Care vă dau ei. Și vedeți că aici trebuie să fie șuruburile, da? După ce strângem puțin, ca să nu sară de pe poziții, putem ridica capacul și strânge mai bine, da? Așa, am strâns puțin aici. Așa că aici nu mereu se mișcă, că ridic ușurel așa. Uite, vedeți, aici trebuie să strângeți. Vedeți unde are loc de cheie? Strângem așa ușor, câte puțin. Așa știți sigur că vă vine perfect. Că dacă puneți foaia aia, că zic ei că îl pui drept. Nu îl pui drept nimica. Tot așa se face pe șantiere. Și acum. Și aici nu strângem până ce nu mai fie de el, da? Așa. Da. Acum se mișcă o leacă WC-ul, dacă nu am dat silicon. Și cam așa spune capacul. Vedeți, el se închide. El vine perfect la margini. Nu iese în afară, nu nimic. Așa că ridici, îl lași și el vine singuret. Așa e și ăsta. Cam așa se montează un vas WC de gheberit și capacul, da? Adică v-am arătat cum fac eu, care sunt pașii care îi fac eu. Acum, dacă o să vă fie de folos informațiile, m-aș bucura foarte mult. Așa, ce-ți vă zic, până data viitoare, ce-ți vă zic, acum eu n-am silicon să dau aici ca să vă arăt cum siliconez și sanitarele astea. Dar o să fac un video și cu alea. Așa că, până data viitoare, toate cele bune și am să încerc să nu tai prea mult din videoclip ca să vedeți exact cum e pe șantier. Adică unde lucrăm, da? Să tăiem, să dăm doar ce frumosul, dar ce se greșește nu se dă. Bine, v-am salutat, o zi bună!